Salut, salut! Hai să vă arăt cum se fac trei feluri diferite de cheeseburger. Cheeseburger simplu, smashburger și juicy Lucy. Hai să începem! Am pornit cu juniorul spre locația secretă și la ieșirea din Apahida este câmpul ăsta galben cu nu știu ce plantație. Dacă știți voi să-mi ziceți, oricum arată super fain. Bun, am luat și niște cheese tiger din astea. E foarte bun. Așa, avem carne de hamburger, chifle, salată. Deci știm că avem un kilogram de carne și o să împărțim ochiometric. Într-un burger e fain să avem minim 120 de grame de carne, dacă nu chiar 250. Ca în jumate carne, fiecare sunt 500 de grame. Și aici fiecare are 250. Deci atâta carne într-un burger și la aia smash burger o împărțim în jumate și facem câte o biluță din fiecare bucată. Două biluțe pentru un smash burger. Nu pun absolut nimic în carne, numai sare și piper deasupra. Opțional puteți pune un ou crud dacă vreți să-l ține mai bine. Sosul secret, muștar de asta. Se maioneză două linguri. Așa, un pic. Faza e că odată ce începi să pui chestiile pe foc, trebuie să te miști repede. De-aia e bine să ai pregătite de dinainte tot ce trebuie, cum ar fi brânza asta. Ne mai trebuie unt. În unt o să prăjim carnea. Sare și piper. Uitați ce util e că are atâta spațiu. Aici o să punem chifele. Aici așteaptă carnea să meargă și aici avem restul, tot ce ne trebuie. Pasul întâi, prăjim chiflele. Ia uitați-vă la el, în interiorul carnii. Bun, la un burger bun trebuie prăjite și chiflele, cu un pic de unt și fața în jos se prăjesc un doi. După aia luăm o biluță și cu o bucată de hârtie de copt o zdrobim, folosind spatula. O zdrobim destul de tare și chestia asta face două lucruri. Îi dă suprafață foarte mare pe care se facă crustă și o face să se gătească foarte repede. Sub un minut, poate chiar 30 de secunde și o să fie gata. Bun, ați înțeles ideea, așa că luăm un pic de viteză. În momentul ăsta punem și sare și piper. Până acum au fost doar carne de vită fără nimic altceva. După ce o zdrobim, punem sare și piper și închidem capacul. Așteptăm vreo 30-40 de secunde. Ia uitați ce culoare faină au prins după ce le întorc. Când se vede zeamă din aia deasupra lor, înseamnă că sunt gata. Fix după ce le întoarcem, punem și brânza topită peste ele ca să se topească și mai bine. Păi închidem capacul, mai lăsăm puțin și le putem pune pe chiflă și să le mâncăm. Ăsta e un smash burger, deci ambele biluțe de aici se pun pe același burger, ca un fel de dublu cheeseburger de la McDonald's. Bun, pentru asamblare punem sos și pe chifla de jos și pe chifla de sus, sosul secret făcut mai înainte. După aia luăm niște salată din asta iceberg cumpărată gata în pungă, o punem și pe asta pe chiflă și apoi direct cele două bucăți de carne. Uitați aici ce bine arată. Dacă nu vreți să vă ardeți ca mine, puteți pune chifla de jos pe o farfurie și apoi celelalte două deasupra și arată ca un dublu cheeseburger de la Mac. Să vedem publicul ce zice. Cum e la om? Foarte bine. Să facem și două burgere la care le zice Juicy Lucy. O să punem, în asta am pus deja, bucățele de tigrișor din asta în interiorul cărnii și peste mai punem. Deci aici avem 250 de grame de carne tocată de vită. La fel ca la smashburger, ungem cu un pic de unt tava, după care punem carnea pe tavă. Dăm cu sare și piper deasupra. Abia acum punem prima oară pe carne ceva condimente. Și asta o să-l facem cu capacul închis mai mult timp și o să-l verificăm periodic cu termometru.
Punem și burgerii normali pe foc, fiindcă tot avem destul loc în Dita Mai Tava, deci ăștia au 125 de grame de carne și sare și piper deasupra, fără să-i zdrobim, fără nimic. O să-i verificăm cu termometru ca să vedem când e gata, pe la 71 de grade. Ia uitați ce bine arată toți patru aici. Aici aveau 34 de grade, abia mai aveau de stat mult și bine. La Juicy Lucy un pic s-au despărțit părțile de sus și de jos, dar asta este. Hai să vă arăt când e gata. La 71 de grade e gata burgerii obișnuiți. Încă ăsta a mers un pic prea de tot și puteți scoate chiar și la 68, că până se odihnesc mai cresc în temperatură. Au ajuns și astea duble la temperatură și cu brânză în interior. Bun, hai să vă arătăm cum a ieșit burgerul normal, pe care trebuia să îl fac mai lat ca să ocupe toată lățimea chiflei. Dar uitați aici. Încă e fragil și suculent. Și vedeta acestui video, Juicy Lucy, hai să vedem când îl tăiem. Ia uitați aici. Tigrișorul. Ia uitați aici. No, asta, da. Băga Fanta în el? Cum să bag Fanta? Arată că era mioglobină. De-abia intră pe aparat. Cum e, Laurențiu? Foarte bun. Mai și întins brânza un pic. Mersi că v-ați uitat. Spor la grătărit. Bye bye.